Deci, discutăm despre metode de calculație a costurilor pe produse, uh, ținând cont de metoda ABC. Noi o să facem comparativ și cu metodă tradițională, dar deocamdată hai să scoatem în evidență ce înseamnă metoda asta ABC. Dacă ar fi, este un acronim din engleză, Activity Based Costing, da? Deci costuri bazate pe activități. Bun. Ca să ne vină ușor să înțelegem toată partea asta de teorie, uite, eu o să mă duc direct la ipotezele exercițiului și hai să vedem lucrurile cum stau în această firmă. Deci firma aceasta are niște centre, așa spune aici centre, dar noi hai să le spunem mai pe românește, adică are niște departamente. Departamentul de aprovizionare, aici este un atelier, serviciu de clienți, clienți care ar însemna de fapt desfacere sau distribuție, și avem departamentul administrativ. Deci asta ar fi structura organizatorică, centre sau departamente. Aceste centre sau departamente desfășoară niște activități. Și uităm aici. Aprovizionarea ce face? Gestionează stocurile, după aceea, adică vede ce stocuri are, nu? După aceea, uite să zicem, mai logică ca ordine ar fi așa, în funcție de stocurile care există, își planifică niște comenzi de aprovizionare și după aceea, în mod normal, face recepțiile. Astea ar fi activitățile care intră în sfera aprovizionării. Acum, fiecare activitate în parte înseamnă niște costuri. Și uite aici ne-au dat ca ipoteză. De exemplu, pentru activitatea de planificare a comenzilor. Da? Deci, costă toată activitatea, adică tot ce înseamnă salariul omuleților, poate, da, au această valoare de 108.000 lei. Aici, gestiune stocuri, ca să facem inventarul, ce înseamnă? Folosim iarăși niște omuleți, salariile respective, niște softuri și așa mai departe. Deci înseamnă 40.000 de lei și aici gestiune recepții, facem recepții, din nou, salariile, gestionarul recepționerilor și 72.000. Bun, deci sunt trei activități și cineva a stat și a monitorizat ce resurse se consumă, fie că e vorba despre angajați sau este vorba despre uzură echipamente sau uzură amortizare softuri și așa mai departe, a măsurat și a înregistrat aceste costuri. Deci valoarea totală pentru centru aprovizionare este de 220.500. Bun. Acum, ce intervine ca noțiune specifică pentru metoda ABC de calculația stocurilor, deci de calculația produselor? Deci noi am văzut că sunt niște activități. Și acum, metoda ABC zice așa: domnule, aceste activități sunt influențate de mărimea unor inductori. Ce înseamnă inductori? Înseamnă, de fapt, factori de influență sau factori după care putem să măsurăm dinamica unei activități. De exemplu, aici, când vrem să lansăm comenzi, de exemplu, comenzi pentru ce? Că suntem la aprovizionare. Comenzi de materii prime, să spunem, pentru a realiza niște produse finite, nu? Noi planificăm aceste comenzi în funcție de ce factor de influență? Păi depinde câte produse vrem să lansăm în fabricație, iar aceste produse, cum sunt ele livrate? Și o să vedem aici tot timpul să cauză aceste ipoteze, loturi și comenzi. Și ne uităm așa, aceste produse, ele cum se vând? Se vând așa individual. Uite, de exemplu, nu știu, hai să dăm exemplu, fac napolitani, nu știu, zic și eu, napolitani. Produsul în sine este napolitana, o bucată. Dar ea nu se vinde cu o bucată, ea se vinde într-un pachet, nu? Care conține 10 napolitane, să zicem. Ok, asta înseamnă produsul, de fapt, nu? Un pachet cu 10 napolitane. Da, dar eu napolitanele astea, dacă, de exemplu, ca producător, nu le vând eu în mod direct, ci le dau către distribuitor, să spunem supermarketul el nu comandă un pachet de napolitane, ci îmi spune un lot de napolitane. Ce înseamnă un lot? De exemplu, în exercițiul acesta căutăm informații unde spune loturi. Uite, loturi fabricate. Da? De exemplu, am napolitane cu un cacao, să zicem, știi? Și îmi spune că ele sunt produse
175 de bucăți. Ok. Dar eu trebuie să le livrez într-un număr de loturi. Adică 175 de bucăți înseamnă, de fapt, 40 de loturi. Deci noi asta trebuie să înțelegem ca noțiuni, da? De exemplu, supermarketul îmi spune, uite, vreau și eu 10 loturi. 10 loturi înseamnă că mă gândesc câte produse intră într-un lot și după aceea mă gândesc mai departe câte comenzi trebuie să lansez pe partea de materii prime. Suntem ok cu fluxul ăsta de informații? Bun. Deci asta vrea să reprezinte inductorii. Uite aici, de exemplu, arăt. Facem gestiune stocuri sau gestiune recepție, adică ce am făcut ca aprovizionare, nu? Gestionăm. Ce înseamnă gestionăm? Numărăm, registrăm, da? Cantitativ, valoric, da? Deci fizic și valoric. Care este factorul care ne influențează sau cum putem să măsurăm dinamica activității? Cu ajutorul numărului de repere, adică numărul de produse, nu? Pe care le avem în stoc sau numărul de produse pe care le recepționăm.